غانما شرفانه. Bună dragilor! Vă salut astăzi, joi 15 mai. Dacă este pentru prima dată când mă vedeți, eu sunt Rojin, iubesc tot ceea ce înseamnă parfumuri și parfumerie, însă am o legătură specială cu parfumurile Middle Eastern. Dacă și voi sunteți în aceeași zonă de interes, să-i spunem, v-aș mulțumi dacă ați apăsat butonelul de subscribe, implicit clopoțelul, pentru a primi notificare de fiecare dată când eu postez câte un videoclip nou. Treaba aceasta este total gratuită, nu vă costă absolut nimic să vă abonați, să lăsați un like, un comentariu și, de ce nu, să distribuiți videoclipurile mele persoanelor cu adevărat interesate de acest subiect. Și pentru că, în sfârșit, avem soare și ceva căldurică, My Scent of the Day, parfumul zilei mele de astăzi, vine de la casa Paris Corner. Nu am făcut unboxing, nu am vorbit despre el până acum, deoarece am pus mâna pe el undeva în iarnă. L-am purtat și atunci, însă nu știu, acum, primăvara, vara, e momentul perfect pentru nuf de la Paris Corner. Deci, o să vă obsedez, o să vă stresez cu acest parfum. Pentru mine este acel ananas dulce, zemos, dar fiind de tot spicy, fiind de tot condimentat în același timp. Are și ceva acorduri lemnoase, dar are și ceva, o fină adiere care mă duce cu gândul către miere. Și dacă v-am spus că vine de la casa Paris Corner și am spus ananas, nu mergeți cu gândul către crid. Adică, nu știu, pentru mine nu are treabă cu crid, pentru mine și pentru percepțiile mele. Este genul de aromă total unisex, dar nu mă credeți, luați o mostră și testați dumneavoastră. Da, îl găsiți la dubaicollection.ro, dubaicollection.eu și nu în ultimul rând arabianscent.net, unde Roj25 va aduce un discount de 10%, inclusiv pentru mostre sau decanturi. Și dacă mă urmăriți din afara României, dubaicollection.eu și arabianscent.net livrează și în spațiul UE, dar și câteva zone din afara spațiului UE, iar codul Roj25 este valabil și acolo. O să vă las toate detaliile, ca de obicei, în bara de descrieri și linkuri pentru parfumurile de astăzi. Și da, astăzi m-am decis să fac acel top parfumuri clean. Și nu o să spun clean girl estetic, pentru că sunt unele care merg și pe domni sau unele care merg mai mult pe domni. Merg între ghilimele că n-au picioare. Și am alături de mine nici mai mult, nici mai puțin de peste 20 de parfumuri. Da. Deci eu, acea iubitoare de parfumuri opulente, in your face și așa mai departe, m-am trezit cu peste 20 de parfumuri alături de mine și am văzut și altele, dar nu le-am adus pe toate pentru că de anul trecut vă ameninț că vă fac și un top parfumuri cu mosc și nu l-am făcut spre marea mea rușine, dar recuperez. Ei bine, unele, disclaimer de la bun început, unele parfumuri ar putea să fie prea mult pentru alte persoane, însă acest top este strict în baza preferințelor și gusturilor mele. Dumneavoastră, la unele parfumuri s-ar putea să ridicați din sprânceană și să spui, cum, Doamne iartă-mă, să fie asta aromă clean. Da, știți că eu sunt mai ciudățică în ceea ce privește parfumurile și cam asta este selecția. Și hai să începem, pentru că sunt peste 20 de parfumuri și oricum multe dintre ele le-ați văzut deja. O să încerc să rup câte un minut la fiecare să vedem dacă îmi și iese. Și voi începe cu cel mai clean girl, de data aceasta girl, cel mai clean girl estetic Middle Eastern, pur Middle Eastern, din nou, în opinia mea. Și pentru treaba aceasta, pentru zona aceasta, am ales aroma moscului Tahara sau Tahara Musk. Ei bine, eu am venit doar cu aceste două produse, dintre care uleiul este gol. Da? Deci eu am comandat anul trecut setul acesta de la Dubai Collection și deja uleiul de 24 de mililitri e pa la revedere. Body Mistul, dumneavoastră, nu se vede, e băut până pe aici. Mai am body spray-ul din set, setul este acesta, dar, pentru mine, moscul Tahara pur și simplu este, exact cum v-am spus,
aroma unei clean girl tipe, unei clean girl din lumea Middle Eastern. Da? Asta am vrut să spun de fapt. Este moscul acela cu subton fin de tot săpunos, se resimte aici. Eu nu sunt mare iubitoare de parfumuri cu iz săpunos, însă moscul Tahara, în general, acest ADN olfactiv, dacă doriți, al moscului Tahara, nu mă deranjează. Din contră, pe pielea mea dă foarte bine. Foarte, foarte bine. Nu am fost dintotdeauna o iubitoare a acestei arome. Prima dată am resimțit izul moscului Tahara și nu știam ce este la cumnatele mele. Da? Cumnatele mele fiind curdoaice, cetățene ale Turciei, da? Deci, în Turcia. Am simțit eu prima dată izul moscului Tahara cu adevărat. Și da, nu știu, e genul acela de aromă pe care eu prefer să mi-o aplic pe corp imediat după duș. Indiferent că e primăvară, vară, toamnă, iarnă, nu contează, eu îmi place să folosesc izul acesta, aroma aceasta a moscului Tahara și în opinia mea, nu știu, adică cel puțin chimia care o face cu corpul meu nu e genul acela de aromă care să țipe în anumite combinații cu alte parfumuri, da? Nu mă deranjează. Bun, următorul vine de la, este un parfum de data aceasta, vine de la casa Fragrance World și se numește Privé Mask Rodriguez, da, For Her. Și da, știți deja din ce se inspiră. Ei bine, pentru mine parfumul acesta, nu știu, e pur și simplu imaginea unei cămăși albe, scuze, unei cămăși albe din bumbac pe care o port la școală, la job, la un prânz cu fetele și așa mai departe. Genul acela de mosc, nu neapărat din zona balsamului de rufe, dar totodată nici din zona aceea a săpunului, nu știu. Pur și simplu genul de aromă care mă duce pe mine cu gândul către bumbac. Cum ar mirosi un bumbac alb. Am consumat ceva din acest parfum, nu foarte mult, chiar dacă l-am de ceva timp, deoarece eu prefer să-l port vara, când este foarte cald afară. Nu știu, am senzația că atunci dă cel mai bine pe mine. Bun, îmi vine să tușesc, scuze o secundă. Bun, un parfum despre care nu v-am vorbit până în momentul de față. De data aceasta este genul acela de aromă, hai să spun 80% masculină, da? Cu inclinație foarte mare către zona masculină, însă eu îl ador. Vine de la casa Hadlaj și se numește Mask al Sabah. Așa arată sticluța. Da, am băut ceva din el. Ei bine, ai mosc pufos aici, dar ai și genul acela de măr ambrat, dacă are sens, ceva sub ton fin de tot lemnos, o fină adiere de vetiver, aș spune eu, dar nu știu, este genul acela de parfum yin și yang, dacă doriți, adică are și adierea aceasta fresh, răcoritoare, dar are și o parte caldă în el, care nu știu cum să vă exprim în cuvinte. Dar, într-adevăr, exact cum v-am spus de la bun început, este genul de aromă care înclină mult către latura masculină. Însă eu, ca iubitoare de parfumuri unisex, dar și masculine, da, îmi place. Și îmi place, din nou, să-l folosesc foarte mult în vremea caldă. Mai departe, am două parfumuri ale casei Nassim. Doamna Eni, să rămână, vă pup dacă mă vedeți. Știu că l-așteptați pe acesta să intre pe stoc. Vorbesc aici despre Musk Safi de la Nassim, dar și despre White Lava. Ambele de la aceeași casă. Ei bine, Musk Safi momentan nu este în stoc, dar este moscul acela pufos, curat aș fi spus, da? Dar, cum să spun eu, are cel mai fin, cea mai fină adiere de săpun, da? Are ceva ce mă duce fiind de tot cu gândul către săpun, însă, în același timp, este și pudrat dulceag, a spune eu.
E genul de aromă care pur și simplu pe mine una mă duce cu gândul către o cameră a unui resort de lux în care intri pentru prima dată, da? Izul acela de așternuturi, de lenjerie, de pat proaspăt schimbată, ferchezuită, călcată și așa mai departe. Acolo mă duce pe mine acest parfum. Iar White Lava de la Nassim este pur și simplu acea cremă de corp, acea loțiune de corp de la Dove cu ceva pepene galben. Nu știu. E una, de când v-am făcut unboxing-ul și primele impresii, pur și simplu chestia asta mi-a rămas mie întipărită în cap. Da, mai sunt și alte, mai ai și ceva fructe în afară de pepenele acela galben, dulce era să zic, dar nu știu, pentru mine și pentru simțurile mele se simte mai puternic acordul de pepene dulce. Pepene galben, deci nu știu ce am azi. Bun, continuăm. Mai departe, am două parfumuri. Bine, ambele cam sunt sub aceeași umbrelă pentru că vorbesc despre Arabiat Prestige Bedour și My Perfumes Fleur de Hypnotic, MPF. Ambele fac parte din același brand. Și de ce le-am ales și de ce vi le prezint simultan? Deoarece, în opinia mea, și chiar sunt foarte curioasă să-mi lăsați și mie în secțiunea comentarii dacă doar eu le percep așa sau e valabil și pentru dumneavoastră, în opinia mea, la modul general, da, nu vorbesc strict de aceste parfumuri. Pentru că mai am și alte inspirații pentru Valaya și alte inspirații pentru Flor Narcotic. Sau Narcotic Flower, nu știu, vi-l inserez pe undeva pe aici. Dar, ca ADN-uri de sine stătătoare, Valaya și Flor Narcotic, mie mi se par destul de asemănătoare. Dacă și dumneavoastră vi se pare chestia asta, da, lăsați-mi și mie în secțiunea comentarii. Nu știu, eu una poate mă duce nasul în eroare. Nu spun că sunt identice, da? Nu mă înțelegeți greșit. Dar pe undeva pe acolo există o asemănare, hai să zic, în proporții de 40%, da? Eu una așa le percep. Bedour este acel parfum feminin, în opinia mea, floral, fructat, da? Bine, este la bază acel iz curat, dacă doriți, dar mai intervine și partea aceea floral fructată, ceva piersicuțe, izul acela de floare de portocal, da? Nu știu, îmi place enorm și din toate inspirațiile pentru Valaya l-am ales pe el, deoarece el este preferatul meu. Adică v-am zis că o să vă fac un clip separat, un clip dedicat, dar la capitolul performanțe, complimente și tot ce mai doriți dumneavoastră, Bedour este pe primul loc. Iar Flor de Narcotic, din nou, este acel iz curat, floral, fructat, dar de data asta intervine și o parte fiind de tot pudrată, aș spune eu. Da? Dar pentru mine, nu știu, din nou, în baza preferințelor mele, în baza gusturilor mele, pentru mine ele fac parte din această zonă, clean scent. Adică sunt genul de parfumuri care nu te copleșesc, ai și doza aceea de prospețime dacă doriți, dar vin la pachet și cu câteva adieri floral fructate. Și din nou, sunt genul de arome care pot face parte cu ușurință din categoria parfum semnătură. Adică, nu știu, le-ai putea purta oriunde și oricând fără să deranjezi pe nimeni. În opinia mea. Dacă voi credeți altceva, lăsați-mi și mie în comentarii. Bun, mai departe, am un parfum al casei Lattafa care, nu știu, m-a surprins într-un mod extrem de plăcut. Și da, este acel parfum cu nume de șampon pentru mine, pentru că el se numește Maillard Natural Intense. Deci am senzația că vorbesc despre Pantene Natural Intense, da? Bun, de ce l-am inclus eu în această categorie și o să tot pulverizez, nu știu cum o să pulverizez bine unele, pentru că nu mi-am adus bloterele, că de ce le-aș fi adus? Da, este acvatic, genul acela de fresh, acvatic,
ceva apă de cocos, aș spune eu, ceva ce mă duce cu gândul către o smochină, nu știu, e pur și simplu parfumul acela perfect pentru caniculă. Te duce foarte, foarte clar în zona aceea de acvatic, da? Adică în afară de izul acela de apă de cocos, nu știu, genul acela de gel de duș, dacă doriți, da? Un gel de duș de bună calitate cu ceva smochine și apă de cocos. Cam asta înseamnă pentru mine și mai am ceva din el, l-am purtat și în vară, cu siguranță cred că vara asta o să-l dau gata. Nu știu, îl văd purtat la sală, la școală, din nou, la job, nu știu, poate ai un loc de muncă cu persoane mult mai apropiate decât tine, da? Sunteți la o distanță mică, de fapt, asta vreau să spun, nu știu ce e și dar nu mai contează, așa. Nu deranjează, nu sufocă, nu are cum să spună cineva cât parfum ai dat sau mă sufoc, mă astup și din nou nu e genul acela de aromă care nici prea gurmand, nici prea sexy, nici prea dark, nu. Este pielea ta proaspăt spălată cu un gel de duș, cu apă de cocos și ceva smochine. Foarte, foarte frumos. Chiar am fost plăcut impresionată. Și dacă am spus smochine, nu aveam cum să nu introduc aici una din cele mai noi obsesii ale mele. Da. Și vorbesc aici despre Fig Fet de la Pandora Scent. Deci, parfumul acesta, treaba aceasta, nu știu, ca să înțelegeți, se vede? Nu, se vede puțin. Până aici am băut, da? Și asta nu e sticla din care fac decanturi, a se sublinia lucrul acesta. Până aici l-am băut deja. Pur și simplu e genul de parfum care mie îmi vine să mi-l tornă în cap, cum zic eu. Ai smochina aceea, însă e aici ceva, nu știu, mă duce cu gândul către un spa extrem de luxos, da? Ai izul acela, cum spun, de fapt sună clișeu, dar n-am cum să folosesc alt termen, miroase scump a spa select, da? Ceva din zona asta. Foarte, foarte frumos și din nou, sper să mă mai țină până va veni vremea caldă, dar cred că la sfârșitul verii nu-l voi avea. Nu-l voi mai avea. Nu deranjează cu nimic, nu are cum să sufoce. Nu mai știu cum se numea, dar vi-l inserez pe undeva pe aici. Știu că se inspiră dintr-un parfum al casei Jo Malone, da? Dar foarte, foarte fain. Nu ai iz Middle Eastern, nu absolut nimic, nu deranjează cu nimic. Din nou, la fel ca Maillard Natural Intense, a nu se înțelege că ele două seamănă, nu au nicio legătură, doar acordul de smochină, dar într-un fel este smochina de aici, în alt fel este smochina de aici. Din nou, sunt acele parfumuri care le poți purta oriunde și oricând. Nu știu, nu au cum să deranjeze pe nimeni. Și acesta, Fig Fet, nu știu, l-aș duce oarecum în zona unisex, adică mi se pare că nu ar da deloc rău pe un domn. Eu am făcut testul pe soțul meu și nu dă deloc rău. Nu. Dar nu vă comandați sticla full size, achiziționați, domnilor, ca de obicei vă stresez și pe dumneavoastră, mostră sau decant înainte. Bun, acum, știu că multă lume o să ridice o sprânceană și o să spună, cum, Doamne iartă-mă, ADN-ul acela, sau de fapt acest parfum este clean scent pentru tine. Ei bine, pentru mine, da, este. Și vorbesc aici despre Lactea Divina de la Paris Corner. Și da, pentru mine, nu știu, este acea loțiune de corp din gama high-end, dacă doriți, da? Acea loțiune de scorp, acea loțiune de corp foarte, foarte scumpă. Ai partea aceea lactonică, ai și, eu una percep cel mai bine de aici, acordul de iasomie și ceva mai multă cacao.
dar și izul acela fiind de tot de tămâie. Nu știu, pentru mine, și am băut destul de mult și din această sticluță, da? Nu știu. Am și alte reinterpretări ale acestui ADN, da? Am și Her Confession de la Latafa, care v-am vorbit de fapt în acest videoclip mai multe, dar am și Grecia de la French Avenue, care și în momentul de față este sigilat, da? Dar am testat Grecia de la French Avenue și pentru mine are sens să am atât Lactea Divina cât și Grecia, da? Cu toate că, dar o să facem un clip separat și vorbim atunci. Dar da, pentru mine Lactea Divina de la Paris Corner face parte cu succes din categoria Clean Scent. Bun, mai departe am un parfum al casei Afnan și anume Pure Musk, fără nicio altă discuție. Pure Musk a fost un blind buy, nu mai știu când, acum un an, acum 2 ani, dar, da, este muscul acela pufos, dulceag, cu fin de tot iz care te poate duce către zona balsamului de rufe, e una cel puțin așa la asociez. Și da, la fel ca Musk Safi de la Nassim, cu toate că, din nou, asta nu înseamnă că ele două seamănă. Nu. Dar ambele, pe mine una mă duc cu gândul către lenjeriile acelea albe de pat, proaspăt spălate, îmbălsămate, apretate, călcate, tot ce doriți, da? Cam asta e zona în care mă duc pe mine aceste parfumuri. Dar, din nou, ușor de purtat, ușor de introdus în orice context, dacă doriți, și nu știu de ce, în opinia mea, este genul de parfum unisex. Adică nu cred că ar deranja dacă ar fi purtat de un domn, adică nu mi se pare că neapărat înclină către latura feminină. Musk Safi, de exemplu, mi se pare că da, înclină mai mult către latura feminină. Pe când Pure Musk de la Afnan, în opinia mea, nu. Este acel musk clean unisex. Și acum, din nou, am un parfum care, din nou, o să aveți aceeași reacție. Cum? Dar pentru mine, da. Face parte din categoria Clean Scent. Vorbesc despre un parfum al casei Alapsar și anume Sakal Jamel. Jamil. Nici până în momentul de față nu m-am lămurit cum se pronunță, dar nu mai contează. Aceasta este sticluța și da, este inspirat din Lacoste Parfum, dar exact cum v-am spus, nu știu. Pentru mine, în sine, ADN-ul în sine, da? Lacoste Parfum, eu în zona aceasta îl duc. Clean Scent, hai să zicem că l-aș duce și în zona parfum de mamă, dacă doriți. Nu știu, e acel parfum care nu deranjează, nu țipă, nu strigă, nu urlă, îl poți purta din nou, în opinia mea. Primăvara, vara, toamna, iarna, nu există anotimp pentru el, nu există ocazie neapărat specială. Și da, am și varianta celor de la Maison Alhambra, nu Lacoste, nu mai știu cum se numea. În fine. Și am și reinterpretarea celor de la Ahmed Al-Mahribi, însă pentru mine numărul 1 este varianta aceasta de la Alapsar. Nu știu, are așa o parte mai cremos, dulceagă, dacă doriți, scoasă în evidență. Chestie care pe mine mă încântă la maxim. Bun, minutul 23. Hai că cred că stau bine, cred că iese bine clipul. Adică să nu fie prea lung, să vă plictisesc. Și da, îmi aduc aici 3 sticle de data aceasta. Pentru că, din nou, în opinia mea, ele 3 fac parte din categoria clean, fructat, dacă are sens, da? Vorbesc despre aceste parfumuri ale casei Arabiat Prestige și anume Blueberry Musk, Lychee Musk, la care am și loțiunea de corp, pentru că este un set și da, vedeți cât am consumat și din loțiunea de corp. Mi se pare că este set cu loțiune la acesta, la Lychee Musk și la Blueberry Musk. Da? Aveți set pe Dubai Collection, parfumul plus loțiunea de corp, care, apropo, loțiunea de corp
nu ai treabă cu ea, da? Nu lasă peliculă grasă la suprafața pielii, se absoarbe repede, adică îți lasă senzația unei pieli, îți lasă senzația de piele hidratată, da? Foarte faină. Așa, și nu în ultimul rând, Cranberry Mask, care, da, e cel mai abuzat pentru că acestea două le-am de cel mai mult timp, iar Lychee Mask a venit mai recent în viața mea, însă am băut și din el cu drag și spor. Hai să le iau pe repede înainte, pe scurt. Blueberry Mask e, nu știu, ați putea spune că nu are cum să fie clean scent, că e prea mult pentru dumneavoastră, însă, din nou, eu ca iubitoare a parfumurilor ușor mai dark, mai opulente, mai din zona asta, pentru mine este clean scent. Punct. Ai moscul acela, într-adevăr, pufos, dulceag, dar nu știu, ai și o vanilie aici care pe mine și în momentul de față mă duce cu gândul mai degrabă către acea înghețată asortată la cornet de pe timpuri, vanilie și fructe, da? Fructe de pădure. Acolo sunt. Pur și simplu acolo sunt și exact cum v-am spus, nu mi se pare prea mult, adică nici vara, cel puțin vara, de asta se vede? Nu, așa, se vede cât am băut din el, da? Foarte, foarte fain. Dacă sunteți domni, nu știu, dacă nu vă deranjează combinația asta și zona aceasta fiind de tot oarecum gurmandă, cu toate că mie îmi lasă senzația aceasta, este acel clean gurmand, dacă are sens, fin gurmand. Dacă nu, dacă doriți, de fapt, poate fi și acel iz de șampon, da? Are și ceva care te poate duce în zona aceea. Însă pe mine, pur și simplu, mai mult către acea înghețată mă trage ața. Bun, Cranberry Mask este mult mai potabil decât mâncabil față de Blueberry Mask. Da, este, nu știu, acea prințesă Middle Eastern, dacă doriți, care și-a terminat ritualul de baie și așa mai departe și pur și simplu își răsfață corpul cu o cremă bună, un parfum bun, da? Undeva în zona aceea. Din nou, foarte ușor de purtat, nu știu, dacă ar fi să zic așa la o zi, într-o zi cu temperaturi de peste 35 de grade, cred că mai repede aș purta Cranberry Mask decât Blueberry Mask. Nu știu, zic părerea mea. Iar acesta, din nou, Lychee Mask, dacă mergeți cu gândul către Kayali Sparkling Lychee, ei bine, hai să zic un 40% către zona aceea, dar nu mai mult. Mi se pare mult mai dulceag, dacă doriți, adică, cel puțin în opinia mea, după simțurile mele, în Lychee Mask de la Rabiat Prestige, ai, ca să zic așa, 60% mosc pufos dulce, genul acela de mosc care te duce cu gândul mai degrabă către o vată de zahăr, da? Și 40% acordul acela de lychee, dar nu acel lychee sparkling, ci mai degrabă un lychee cremos. Foarte, foarte fain. Foarte fain. Iar în combinație cu loțiunea de corp, nu ai ce să strâmbi din nas. Bun, mai departe, un parfum al casei Zimaya, care de data aceasta poate fi unisex, zic eu, și vorbesc aici despre Anhar Valley, pentru că nu aveam cum să nu-l includ aici. Da, pentru dumneavoastră poate este acel parfum fresh, acvatic și așa mai departe. Pentru mine este ceea ce aș cataloga eu clean scent. Este... Hai, termine. Da, ai izul acela fiind de tot acvatic, dar și ozonic totodată. Ai și izul acela de fructe, dar nu știu. E, din nou,
face parte din categoria lui celor două, și anume Latafa Maiar Natural Intense și Fig Fat de la Pandora. Din nou, asta nu înseamnă că ele seamănă, da? Să nu mă înțelegeți greșit. Dar sunt acele parfumuri care torni jumătate de sticlă pe tine, ca să zic așa, și nu deranjează pe nimeni. Deci nu are cum să deranjeze parfumul acesta. Și da, te poate duce pe alocuri și cu gândul către acel gel de duș, nu mai știu la care din ele am spus eu, am făcut eu paralela asta, dar nu mai contează acum. Ahar Velei de la Zimaia poate fi și acel gel de duș, da? Adică combinația aceasta de acord acvatic, dar nu mergeți cu gândul către briza mării, da? Nu e acvaticul acela, nu e acordul acela de calon. Nu, pur și simplu, exact cum v-am spus de când v-am vorbit prima dată despre el, acel pârâu de munte, rece, da? Are și izul acela ozonic. Se combină foarte, foarte fain. Foarte fain. Nu am ce să îi reproșez. Acum am ales două parfumuri, deoarece unul zic eu că ar înclina feminin, iar celălalt ar înclina masculin, și vorbesc despre Carus Blue Spice de la Hadlaj. Da, se vede ce daună i-am dat. Acesta este acel parfum care multe din doamnele și domnișoarele ce iubesc strict zona parfumeriei feminine ar putea spune că are înclinația aceea masculină puternic dezvoltată, da? Dar pentru mine nu. Eu l-am purtat în vară, l-am turnat pe mine, nu am nici cea mai mică problemă cu el. Din contră, îmi dă senzația aceea de proaspăt ieșit din duș, gata să ieși în deșertul zilei, da? Vă dau așa un exemplu total aiurea. Și mai am aici, și îl țineam și invers, Nordsteg Trois de la Paris Corner, care zic eu că ar înclina mai mult către latura feminină. Da, acel ceai negru cu citrice, nu știu. Din nou, s-ar putea ca pentru dumneavoastră acesta să fie de fapt acel parfum fresh, iar acesta să fie acel parfum citric, hai să zic. Dar pentru mine ambele, în baza a ceea ce prefer eu, port eu și cum văd eu între ghilimele parfumurile, fac parte din zona clean scent. Și din nou, ambele sunt perfecte pentru vară. Din nou, în opinia mea. Acum, am un parfum ceva mai vechiuț. Nu știu, dar parcă v-am vorbit când eram eu la începuturi cu YouTube-ul. Vine de la Paris Corner și se numește Kissa. Primul Kissa, dacă doriți, este acest albastru și da, pentru că are baza aceasta dublă, are fund dublu și ca să înțelegeți mai bine cât am băut din el, atât am băut, dar e drept, l-am, cred că are 2 ani, dacă nu 1 an jumate, dar nu știu de ce, acest parfum nu se inspiră normal din absolut nimic. Însă, pentru mine, are ceva ce mă duce cu gândul, nu mai știu cum se numea parfumul acela. La un moment dat era parfumul semnătură al mamei mele, 1881, dar nu mai știu cum, vi-l inseresc pe undeva pe aici. Acum tot ce îmi vine în minte e decât 1881. Ceruti, Seruti, pe undeva pe acolo. Da. Vă inserez imaginea aici. Nu se inspiră 100% din acel parfum. Adică acesta fiind parfumul semnătură, acesta 1881, fiind parfumul semnătură al mamei mele o bună perioadă de timp, cu siguranță mi-aș fi dat seama dacă Kissa este fix din același film. Hai să zic că are totuși 40% apucături din zona aceasta, însă pentru mine, exact cum v-am spus, e ca și cum mi-am făcut dușul de dimineață, vă dau un exemplu, la care am folosit genul acela de gel de duș blue, fix culoarea aceasta, iar după ce am ieșit din duș, mi-am aplicat o loțiune de corp cu ceva flori, parcă flori albe, spune eu, nici nu mai știu pe unde să mă mai dau. Da, parcă ceva flori albe și doar o fină adiere de fructe.
Da? Și e ca și cum se contopește, ca și cum se combină pe pielea mea izul gelului de duș, blue, da? Ceva ce te poate duce cu gândul către mare, izul acela acvatic, mai bine spus, combinat cu ceva flori și fructe. Hai să spunem că ar putea fi unisex, însă eu una personal îl înclin fiind de tot către latura feminină. Și pentru că nu aveam cum să fac acest videoclip și să nu introduc aceste două parfumuri, care din nou, tare sunt curioasă, dacă le aveți, lăsați-mi și mie în secțiunea comentarii dacă vi se par a fi asemănătoare. Pentru mine una, nu știu, parcă sunt asemănătoare. Vorbesc despre Eternal Mask de la Paris Corner și Mask Pur Narcis de la Hadlaj. Așa arată ele. Aceasta este dauna ce a suferit-o Narcis, cum îi zic eu, dar la acesta mai am o sticlă de backup, da? Pentru că, nu știu, nu știu, nu pot să zic chiar moscul suprem, dar e pe undeva pe acolo în top 3, da? Atât vă pot spune. Este pur și simplu divin pentru mine. Total unisex, genul acela de mosc. Nu știu dacă are sens, dar pur și simplu asta îmi vine în minte. Casual elegant, adică văd un domn purtând acest parfum și cu o pereche de pantaloni de in, o cămășuță de in, ceva de genul, dar la fel de bine văd și o doamnă purtând acest parfum, dar din nou, nu știu de ce asociez eu inul cu această aromă. Nimic deranjant de data aceasta în Mask Pur Narcis, nu, adică eu una cel puțin nu pot duce moscul de aici în zona de să pun detergent, balsam de rufe și așa mai departe. Dar în același timp, da, este izul acela, acordul acela de mosc fresh, dacă are sens. De haină proaspăt spălată, dar din nou, nu pot spune că resimt ceva care să mă ducă cu gândul către un balsam de rufe. Nu știu dacă înțelegeți ceea ce vreau să spun. Dar foarte fain. Și de ce am abuzat atât de acest parfum? Deoarece eu l-am folosit și în multe combinații cu alte parfumuri, în multe variante de layering. Pentru mine moscul acesta, nu știu, se îmbină cu foarte multe arome. Dar și Eternal Mask de la Paris Corner, pe care, în comparație cu Narcis de la Hadlaj, nu știu, acesta are și parcă un iz, fiind de total dehidic, pe care nu-l simt în Mask Pur Narcis, dar clar după ce dispare, după ce se diminuează izul acesta, către dry down-ul final, dacă doriți, ambele merg destul de mult în aceeași zonă. Adică eu le percep, cel puțin în dry down, destul de asemănătoare. Și ultimul, dar nu cel din urmă, și nu-mi vine să cred că am reușit să vorbesc despre peste 20 de parfumuri într-un timp atât de scurt, este record. Așa, ultimul, dar nu cel din urmă, dumneavoastră l-ați putea considera acel floral, fresh, hai să zicem, însă pentru mine din nou este acel clean scent și vorbesc aici despre The Night Tears de la Fragrance World, da, deci este una din sticlele care pur și simplu, nu știu, ador sticla asta, o ador, mi se pare, nu știu, e perfectă, pentru mine, pentru gusturile mele e genul acela de sticlă perfectă. Poate dumneavoastră vi se pare vintage, dar mi-ar place să am genul acesta pe mai multe culori. Boala aceea a femeilor, ne place un lucru, da, câte culori sunt? 5, le vreau pe toate, așa și eu, nu știu. Da, știu că sunt și alte parfumuri în această gamă cu aceste sticluțe, însă momentan acesta a venit la mine și dacă mai aveam un pic și îl dădeam în gură. Da, nu știu. Pur și simplu lăcrămioare, da? E ca și cum ți-ai făcut un duș într-o dimineață de vară și ai ieșit în
curtea casei tale, da, în grădina casei tale și ai ieșit la momentul acela la care, nu știu, este roa pe flori, dacă are sens, pe iarbă, pe flori, în zona aceea mă duce. E ca și cum, cel puțin eu una așa îl percep, e ca și cum aș combina izul acela de picături de rouă așezate pe vegetație, era să zic plantație, combina cu ceva lăcrămioare. Pentru mine asta înseamnă, nu știu, izul acela de curat, autentic, natural. Acum nu înțelegeți că miroase 100% natural sau că nu știu chimie, nu știu ce ingrediente sunt aici și așa mai departe. Eu vă spun strict ceea ce îmi aduce în fața ochilor izul acesta. Dar, din nou, parfumul acela perfect pentru vreme caldă și de ce nu? Adică eu una l-aș purta și în vremea rece atunci când mi-e dor de vreme caldă. Dar foarte, foarte fain. Foarte fain. Și da, știu că momentan nu e în stoc. Bun, 40 de minute. Hai totuși că sunt curioasă. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Deci 24 de parfumuri în 40 de minute. Hai că sunt bine ca să nu fiu rău. Bun. Aceasta a fost selecția mea de parfumuri clean. Exact cum v-am spus, unele poate sunt prea mult pentru dumneavoastră, dar sunt pur și simplu preferatele mele. Și da, mai erau de adăugat și inspirațiile pentru mask therapy sau alte parfumuri cu mosc, însă nu am vrut să aglomerez videoclipul. Oricum, sinceră să fiu, pentru mine, la cum mă cunosc eu, mi se pare ciudat oarecum, adică cel puțin ciudat să am 24 de parfumuri clean, în condițiile în care eu nu sunt fiartă pe clean, dar restul de parfumuri ori vor intra în videoclipuri speciale, videoclipuri dedicate, ori dacă nu vor intra în acel videoclip cu care vă ameniți de anul trecut și anume top parfumuri cu mosc. Pentru că da, mai am unul și de la Al Haramain care ar fi intrat aici, mai e și unul de la Afnan, dar mai multe data viitoare. Bun, atât pentru videoclipul de astăzi. Să rămână mult dacă ați avut răbdare să mă suportați până în momentul de față. Nu știu ce am astăzi. De fapt știu ce am astăzi. Dau din casă acum așa pe final. Astăzi a plecat juniorul meu în excursie cu grădinița și ca orice mamă urs și ca orice mamă leoaică sunt așa, adică sunt agitată, sunt, da? Mămicile care sunt mămici urs înțeleg ceea ce vorbesc eu acum și de ce am eu starea aceasta. Bun, să rămână mult, o să vă las linkuri în bara de descrieri, de asemenea link pentru contul meu de Facebook, era să spun, pentru contul meu de TikTok, contul meu de Instagram și nu în ultimul rând grupul meu de Facebook Frag Family. Lăsați-mi și mie, de altfel, lăsați-mi și mie, vă rog frumos, în secțiunea comentarii, nu știu, top 3, top 5, top 10, top câte doriți dumneavoastră, parfumuri clean, da? Top clean scent, dacă doriți. Bun, vă mulțumesc din suflet, vă îmbrățișez cu mare, mare drag. Nu uitați, Roș25 vă aduce un discount de 10% la absolut orice achiziție de pe cele 3 site-uri. DubaiCollection.ro, DubaiCollection.eu și nu în ultimul rând ArabianScent.net. Însă, până data viitoare, vă pup, vă iubesc, vă îmbrățișez și să fiți frumoși, frumoase, parfumați, parfumate. V-am pupat! زبان ما شرف عمر